Bun găsit, dragi telespectatori, la o nouă ediție a emisiunii Viața Gorjului. Avem astăzi un subiect mai deosebit, în sensul că nu seamănă foarte mult cu cele cu care v-ați obișnuit, dar este un subiect pe care îl urmărim de ceva timp și vrem să-l urmărim în continuare, pentru că ești un exemplu de proastă practică, nu de bună practică. Invitatul nostru este domnul Dumitru Pârjol, președintele Asociației de Moșteni, Obștea de Moșteni al Nișan-Rădășeni-Cârpinișeni. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua, bine v-am găsit și mulțumesc pentru invitație. E un exemplu de proastă practică, cel puțin vorbind de situația din anii anteriori și o problemă pe care dumneavoastră încercați în continuare să o rezolvați și să o aduceți la linia de plutire la această obște. Probabil nu e doar proastă practică, probabil a fost rea intenție, dar până se dovedește acest lucru, rămânem doar la proastă practică, în sensul de a administra proprietatea unor oameni, unei asociații ca a noastră. Și trebuie să explicăm telespectatorilor la ce ne referim. Este vorba despre un composesorat, nu? Asta este forma de Da, proprietate. asemănător cu posesoratul, este vorba de o obște, două obști de moșneni reunite într-o asociație, care după 2000 și-a făcut statut propriu și și-a reluat proprietățile de la stat. Și vorbim de păduri, păduri și pășuni. Păduri și pășuni unde este masă lemnoasă și funduri europene. În localitatea Crazna și în Voineasa de În Vâlcea. localitatea Crazna și în Băineasa, în Obârșia Lutrului. Da. Cred că telespectatorii care sunt interesați de genul ăsta de subiecte cunosc povestea, dar aș vrea să facem o mică recapitulare a situației în care a situației din anii trecuți, ca să vedem unde s-a ajuns și să vedem în momentul de față ce se întâmplă și ce urmează să faceți. Înainte de asta, aș vrea să fac precizarea, dragi telespectatori. Am încercat să invităm de câteva ori pentru acest subiect și în anii trecuți și mai nou, de două ori l-am sunat pe fostul președinte al Obștii, domnul Dorin Mituțoiu. Dânsul spune că nu dorește să participe la această emisiune, că poate fi acuzat de orice. Nu-l interesează, în același timp e foarte supărat că aceste emisiuni se produc, dar e dreptul dânsului să nu spună nimic, nu e obligat, ci are doar un drept de a-și prezenta punctul de vedere. Nu dorește să-și prezinte punctul de vedere, însă, domnule Pârjol, știu că dumneavoastră actuala conducere a obștii, pentru că dânsul este președintele Da. fostei conduceri, v-aș ruga să aveți o reținere legată de faptul că dânsul nu este aici, să nu faceți acuzații directe, decât dacă există documente care sunt oficiale și din care rezultă ceva, Da, ca și acuzație. nu trebuie neapărat făcute acuzații, doar să facem o sinteză a modului în care a fost administrată această asociație în perioada 2008. 31 mai 2011, perioada în care domnul Mituțoiu era președintele Consiliului de Administrație la această asociație. Și pentru a fi mai scurt și nu a pierde timpul, vă spun doar câteva date concrete ca să vă dați seama modul în care a fost administrată această asociație. Masa rămasă pe picior, vândută, până în anul 2008 se vindea cu prețuri la fag între 65-80 de lei. După 2008, în perioada 2008-2011, se vindea cu 20, 40, 45, 47 de lei, iar la Rășinoase, până în 2008, masa lemnoasă se vindea cu 170, chiar 170 de lei pe metru cub. Iar după 2008 s-a vândut cu prețuri de 10 lei, 20 de lei, 22, 27, 40 de lei pe metru cub. În afară de asta s-a mai vândut multă masă lemnoasă și fără acte, zicem noi, dar deocamdată ne oprim la a face acuzații. Doar prin acte s-a vândut cu aceste prețuri. Către firma, deci sunt acte oficiale, nu putem, deci nu e o acuzație, către firma președintelui de atunci al Obștii, către firma domnului Mituțoiu Dorin, firma SC Translem SRL. Domnul Mituțoiu mi-a spus, fără să fie de acord să dea declarații, că dânsul nu mai era președinte în această firmă în momentul în care s-au făcut acele contracte. S-au făcut verificări și dumneavoastră și noi și am constatat totuși că era Până președinte în al Obștii, martie al asociației. 2010,
Domnul Mituțoiu Dorin era și administrator și acționar cu 50% la SECE Transdem SRL, iar din martie 2010 a ieșit din această funcție, din această societate, dar contractele au fost făcute anterior, până ieșirii dumneavoastră din societate. V-aș întreba cum au justificat oficial reducerea prețului față de prețul pieței? Nu, pentru telespectatorii care nu cunosc povestea. O justificare reală și pe date tehnice nu s-a făcut. S-a motivat simplu în fața oamenilor că pădurea este atacată de ipide, de insectele de care atacă molidul, și pentru asta s-a uscat și a scăzut calitativ. Dar lucrul total neadevărat. Dar au existat și niște documente, deci s-au spus aceste vorbe, dar au existat și niște corespondențe între Obște și conducerea ITRSV Vâlcea? Da, s-a făcut niște, nu, de la fost ocol cu care Obște a avut contract de prestări de servicii, s-a făcut aceste adrese, dar către ITRSV. Dar nu s-a mers mai departe, pentru că trebuia făcută o derogare de la amenajament, iar această derogare se făcea cu niște specialiști care să constate acest lucru, deci nu s-a mers mai departe. S-a făcut doar niște simple adrese care să fie la arhivă să justifice o activitate. Trebuie să spunem că ITRSV este Inspectoratul Teritorial de Regim Silvic și Vânătoare, pentru telespectatorii noștri care nu știu, și care se ocupă de verificarea terenurilor forestiere private pentru respectarea regimului silvic. Și private și de stat. Deci ITRSV-ul răspunde de acord, toată zona. În special, da, privatul nu mai ține de direcțiile silvice, ține numai de ITRSV. Da, pădurile private se subordonează prin exploatare, prin modul de aplicare al amenajamentelor direct ITRSV-ului, care verifică, care trebuie să verifice, nu poate autoriza spre vânzare o masă lemnoasă, un APV, până nu este verificat de ITRSV. Iar la noi, în punctul Bârșalotului, s-au vândut 14.000 de metri cubi fără această verificare. În ce perioadă? În perioada 2008-2009-2011, 31 mai 2011, în 2 ani de zile. S-au vândut 14.000 de metri cubi fără verificarea ITRSV-ului din documente care le avem, le deținem și fac obiectul unor expertize și dosare de cercetare, atât civile cât și penale. Bun. Astea sunt faptele pe care dumneavoastră ni le-ați dovedit și cu documente. Faptele care reies din documente, urmează ca instanțele să se pronunțe dacă este și s-a întâmplat așa cum spuneți dumneavoastră. Acum, spuneți-mi care este stadiul cercetărilor, al dosarelor, pentru că aveți foarte multe dosare în instanță. Păi tocmai pentru ajungerea la acest stadiu al dosarelor și care sunt în instanță și la organele de cercetare penală, ar trebui să continuăm puțin în 2008-2011, să continuăm în a scoate la iveală în modul păgubos, să nu zicem frauduros, în care a fost administrată Obștea, că în afară de vânzarea de masă lemnoasă au mai fost alte acțiuni împotriva Obștei, care au dus la pierderi financiare foarte mari. Și îmi permis să spun că asta este opinia dumneavoastră, pentru că n-a fost dovedită încă în instanță, da? Păi nu trebuie dovedit în instanță. Dacă noi de la APIA până în 2010 luam întreaga sumă pe care o primeam de la fondurile europene ca subvenție pe unitatea de suprafață, făcând dovada utilizării cu membrii asociației care aveau animale și care întrețineau aceste pășuni, sumă care se ridica pe 2009 la 1.300.000 de lei, deci 13 miliarde vechi. Din 2010 s-au făcut contracte de arendă și din toată această sumă Obștea nu mai lua decât 120.000 de lei, 120 de lei pe hectar, aproximativ 200.000 de lei, adică 2 miliarde vechi. Deci de la 13 miliarde vechi că luam în 2009, am ajuns să luăm aproape 2 miliarde în 2010. Și cei 2 miliarde pentru ce îi luați? Pentru subvenția pe unitatea de suprafață pentru golurile alpine. Adică în alte suprafețe decât cele care au fost arendate. Ce-a mai rămas? Cum nu, deci până în 2010 nu erau arendate. Până în 2010 aceste suprafețe, Obștea încasa banii direct pentru că făcea dovada utilizării cu proprii
membrii, cu animalele lor. Din 2010, pentru a, eu știu, poate, pentru a se putea dispersa aceste fonduri și a se mărunți și duce în alte direcții, s-au inventat, nu inventat, că nu e, nu la noi s-au inventat contractele de arendă, dar se putea, la noi s-au făcut aceste contracte de arendă cu suma, deci arendașul plătea nici 10% din banii pe care îi încasa ca subvenție de la APIA. Adică el lua în jur de 13 milioane și jumătate bani vechi, 1350 de lei, și plătea 120 de lei pe hectar, nici 10%, 8% chirie către obște. Și nici acești bani nu au fost dați în termene și... Deci cele 2 miliarde sunt chiria pe care o plătesc fermierii, arendașii. Iar dacă noi luam toți banii, luam întreaga sumă de 300 și ceva de euro, adică 13 milioane pe hectar, 1300 de lei. 1350 de lei. Și în momentul de față, care e situația? Cine? În momentul de față, prin presiuni și prin hotărâri ale adunărilor generale, care instanțele nu le-au prea respectat, am reușit să, pentru o parte din suprafețe, să refacem contracte de arendă, să facem alte contracte noi, în care ponderea este de 80% bani din subvenția APIA care intră în contul obștii ca și chiria contractului de arendă. Iar pentru celelalte suprafețe, aproape 40% din suprafețele care au fost arendate înainte și suntem în litigi, așteptăm hotărârea judecătoresc să decidă ca să putem să luăm o măsură după aceea, în funcție de aceste lucruri. Care era, să zicem, profitul obștii asociației dumneavoastră înainte de 2010 și care este acum? Păi, Cât la sută din venit reprezenta profit? Nu știu dacă... Sau care era valoarea? În anii 2009, 2010, 2008, 2009, 2010, din balanțele financiare ale anilor respectivi, rezulta un profit undeva între 350.000 și 400.000 de lei anual. Deci în toți acești 3 ani a fost un profit de aproximativ 1.100.000 de lei. 1 milion lei noi? Lei noi, deci 11 adică miliarde vechi. 11 miliarde, bun. Bun, noi la momentul intrării în posesia documentelor și accederii la conducerea acestei asociații, am mai găsit toți banii obștii, au fost 745 de lei care i-am găsit în un depozit în bancă, în rest doar datorii și contracte care nu ne aduceau niciun avantaj. Deci trebuie să spunem, au fost 3 conduceri până în 2000. Da, până în 2008 a fost un consiliu de administrație, da, sub conducerea unui jurist, avocat de profesie, domnul Zgripcea, care și-a făcut treaba. Care și-a făcut treaba și a lăsat în conturi 7 miliarde vechi, că atunci erau chiar banii vechi, 7 miliarde și contracte în derulare. De ce ați schimbat dumneavoastră membrii obștii, dacă erau... A fost un... Își făceau treaba. Nu. Da, își făceau treaba, dar a fost dat la o parte prin strategii politice, cum se face și în politică. Se fac grupuri de interese care, știind că vor veni bani mulți de la fondurile europene și fiind atâta masă lemnoasă, pentru că avem o posibilitate de exploatare foarte mare la cele aproape 5.000 de hectare de păduri pe care le avem, s-au urmărit ca să acești bani să poată fi, eu știu, dirijați în interes și scopuri personale către alte persoane. Au fost oamenii manipulați că le va fi mai bine dacă se schimbă conducerea? Da, și pentru asta, ca să dea impresia că e mai bine, le-a fost acordat o cantitate de masă lemnoasă, gratuită, pentru care oamenii au zis că e foarte bine, pentru că se dădeau 4 metri cub de lemn de foc gratuit către persoane. Acest lemn de foc a fost și cumpărat cu suma de 190 de lei, deci 4 metri cub ajungeau la 760 de lei pe persoană, deci pe 4 metri cubi atâta erau. Dar în schimb să dea masă lemnoasă pe picior de rășinoase cu 10 lei metru cub. Deci la 1 metru cub se dădeau 19 metri cubi de masă lemnoasă de rășinoase pe picior. La 4 metri se dădeau 76 de metri cubi. Diferența între 4 metri cubi de lemn de foc adus acasă și 76 de metri cubi care rămân în pădure și ia cineva pentru cei 4 metri cubi de foc
e foarte mare și oamenii n-au înțeles-o, nu li s-a spus acest lucru, li se spunea doar că pădurea nu aduce beneficiu, iar din banii de la apia plăteau furnizorii, doar așa se puteau scoate banii din obște, să cumperi scump și să vinzi ieftin. Da, interesantă metodă de a scoate banii. A trecut perioada 2008-2011 cu cei care au condus activitatea, da? A venit perioada din 2011 când dumneavoastră și cei cu care lucrați, colegii dumneavoastră, ați preluat conducerea activității. Aveți multe dosare penale împotriva fostei conduceri, celei de dinaintea dumneavoastră. Dosare civile, încercați să anulați niște contracte de arendă. Vreau să vă întreb, de ce credeți dumneavoastră că durează așa de mult? Când ar fi alegeri pentru... La câți ani se fac alegeri la dumneavoastră? Prin statut, mandatul unui Consiliu de Administrație este de 3 ani de zile. Mandatul nostru se împlinește în luna mai 2014. Interesul ar fi ca noi să dispărem ca și... Că nu v-ați făcut treaba. Nu că nu ne-am, și chiar dacă ne-am făcut treaba, dar dacă nu mai sunt... Nu sunt rezultate financiare, adică n-ați reușit să scoateți un profit... Sunt rezultate financiare, pentru că de la 700 de lei în 2011, 700 de lei găsiți în cont, am anulat foarte multe datorii care le avea asociația, am plătit unele datorii care erau... Am rămas cu un profit în 2012 de 400 de mii de lei. Adică 4 miliarde de lei am reușit să rămânem. Spunem în ambele variante pentru a fi foarte clar pentru toți telespectatorii despre ce vorbim, adică da. Care sunt sumele. Și anul acesta sperăm să închidem anul financiar cu undeva la 1.500.000. Ați reușit să dați dividende? Am reușit să dăm și dividende, dăm și masă lemnoasă pentru iarna 2013-2014, ușor subvenționată, deci doar 100 de lei metru cub către membrii asociației. Și totuși rezultatele nu sunt atât de bune cât ar putea fi dacă aceste dosare nu sunt tergiversate. Și vreau să vă spun că am întrebat la Inspectoratul de Poliție al Județului Gorj, la Inspectoratul de Poliție al Județului Vâlcea și ni s-a răspuns că mereu apar cereri noi, date noi, furnizate de fostul Consiliu, mai precis de... de fostul Consiliu de Administrație al Obștiei, nu pot să dau nume pentru că nu știu exact cine le-a furnizat, autodenunțuri, tot felul de lucrări noi în dosare și că ăsta este motivul pentru care dosarele nu se pot închide. Că asta este practica, în momentul în care apare o informație nouă, se ia de la, nou, de la dosarul, care durează de foarte mult timp. Aceasta este o strategie tot a fostului Consiliu de Administrație, deoarece ajungând la expirarea mandatului și făcându-se alegeri și eventual să nu mai fim la conducerea asociației, probabil cei care vor veni după noi nu vor mai insista pe anchetarea acestor abuzuri săvârșite sau înainte. Poate va veni tot fostul Consiliu și el garanta sau, nu mai avea interesul ăsta. Sau poate, deci noi nu putem să știm, deși cred că oamenii au văzut peste 60%, 70% știu situația reală. Dar sunt jocuri mari. La nivel înalt, cum s-ar spune. Oricum am fost la adunarea, la câteva adunări generale, de altfel la dumneavoastră, la această asociație. Pot să spun în 3 ani diferiți, pot să spun chiar pe cele 3 conduceri, dacă nu mă înșel, să avem imagini, fotografii pe care le putem arăta telespectatorilor și am simțit în aer acea luptă pentru puterea de a conduce această asociație. Adică banii poate să producă destul de mulți și aș vrea să vă întreb cum trebuie făcut să fie administrat corect în numele acestor oameni care v-au numit acolo prin vot. Această dorință de a conduce nu exista în anul 2011 când Obștea era în colaps. Dorința dumneavoastră? Nu, din o dorință a altor persoane care, dar această dorință de a conduce a venit în momentul în care asociația avea profit.
și așa l-au schimbat pe avocatul Zgripcea din funcția de președinte și Consiliul de Administrație. Această dorință de a conduce vine din nou în momentul în care Obștea are profit și înregistrează beneficii și rămâne cu bani în cont la sfârșitul anului. Dacă rămâne cu 10-15 miliarde în cont, e normal că oricine pe urmă poate să spună că o poate administra, știe cum să o administreze mult mai bine. Depinde, pentru că eu, de exemplu, dacă aș fi membru în asociația dumneavoastră și aș constata, știu eu, că vin și vă întreb, vreau să văd și eu cu ce vă ocupați, vreau să... Nu sunt mulțumit de felul în care conduceți. Vreau să preiau conducerea ca să conduc eu în folosul tuturor. De exemplu, să zicem că eu sunt un membru. Deci chiar și dacă e pe pierdere, interesul membrului ar trebui să existe. Dar acolo am simțit niște grupuri clare, adică unii vociferau, alții acuzau, alții căutau să influențeze pe ceilalți. Câți membri sunteți în Obștie? E greu să alegi. Sunt peste 1000 de membri în asociație. Nu vin toți. Noi am reușit să îi mai concentrăm, adică să îi mobilizăm să vină mai mulți. Sperăm în primăvară să vină oricum în jur de 500 de persoane, pentru că e interesul lor să vină să își susțină interesele personale și pe cei care cred că pot să ducă mai departe conducerea acestei asociații. Nu facem campanie electorală sau politică, dar oamenii cred că au mai înțeles acest mesaj și vor veni să decidă în interesul lor. Pentru asta dumneavoastră trebuie să dovediți o foarte mare transparență, ceea ce am încercat și noi să le comunicăm cetățenilor, să le arătăm documente, să am publicat și am arătat chiar multe, știu eu, centralizatoare, informații pe care dumneavoastră ni le-ați furnizat, nu le-am furat, nu le-am pus la dispoziția publică decât cu acordul conducerii și mi se pare foarte corect să fiți foarte transparenți apropo de tot ce s-a întâmplat și în trecut și în prezent. E obligația dumneavoastră. Este obligația noastră și suntem în măsura în care sunt și doritori care vor să vadă. Transparența nu se poate realiza doar prin faptul că spui din gură, dar dacă cineva vine și vrea să vadă documente, să intre în arhivă, cu cea mai mare plăcere. Pot membrii Obștii să vină la dumneavoastră la sediu să zică vreau și eu să văd, știu eu, contracte, cine le-a încheiat. Da. Da? Cum să nu? Nu, se procedează. Dar numai că nu se pot da documentele în... Da, facă o cerere, se înscriu, vin, studiază documentele, nu se poate pleca cu copii sau cu astea pentru că nu vrem să ajungă prin sunt alte... Sunt informații comerciale. Da, sunt informații comerciale, sunt, dar nu sunt secrete pentru membrii asociației, pot să vină să le studieze oricine. Nu s-a pus problema aceasta. Ca să se lămurească... Dar n-am avut nicio cerere, oricum... Transparența și modul în care se încheie aceste contracte se vede și în profitul care rămâne și în activitățile care se desfășoară. Pentru că de îndată ce încep să înregistrez profit și profit considerabil, zicem noi, dacă ne rămân 1.500.000, 15 miliarde, e totuși ceva de să pleci de la zero și să ai și anulate atâtea contracte și datorii plătite. Și amenzi rămase neachitate de la fostul Consiliu de Administrație, pe care noi trebuie să le achităm, pentru că noi suntem o instituție și statul tratează instituția, nu persoana. Și apropo de amenzi, mi-amintesc în vară că v-am găsit printre culegătorii de ciuperci care făceau acolo ceva de ran și riscați să luați amendă de la mediu. Ați luat-o până la urmă? Ați rezolvat problema? Nu am luat amendă la mediu pe zona Vâlcii, unde e problema cu acești culegători de ciuperci, dar ar trebui să mobilizăm oameni, utilaje pentru a ne face curățenie. Cheltuieli suportate de noi, dar oricum aceste cheltuieli nu au ajuns la 10% din cât ar fi fost amenda de mare dacă o primeam de la mediu, care ne-a spus că sub 100 de mii, un miliard vechi iartă. Nu, da. Dar totuși s-a văzut schimbarea. Dar cum ați rezolvat până la urmă? Au venit și jandarmii, au venit și... Ați văzut. Poliția. Mai mult cu forța, cu riscul de a fi lovit pe acolo, oricum înjurat de fiecare dată. Da, ne-am luat și noi niște înjurături atunci. Așa, deci... Dar cu inițiativă și hotărâre. Nu cedezi, nu accepti compromisuri și până la urmă oamenii și înțeleg, dar
nu-i lăsăm la noi să facă mizeria, a făcut-o într-o zonă limitrofă unde ocolul de stat nu a făcut, nu a luat măsuri și am fost și noi afectați parțial de cei ce colectau aceste fructe de pădure. Da, ați putea face bani și din fructele de pădure? S-ar putea face bani foarte mulți, intenționăm pentru anul viitor să facem... Întrebarea era retorică. E clar că puteți face. De ce nu faceți dumneavoastră? Asta era întrebarea pentru de fapt. Că noi, pentru că noi nu am avut fondurile necesare pentru a face aceste investiții. Pentru că nu poți să colectezi fructe de pădure dacă nu e o bază tehnică, materială, să le primezi, să le sortezi, să le congelezi, să le păstrezi în condiții de calitate, să le poți vinde mai departe. Deși acest lucru se poate face, dar neavând bani pentru investiții... Dar nu puteți să le colectați, să zicem, și să le dați la direcția silvică, care colectează de la cetățeni? Nu, nu s-a pus problema. Direcția silvică nu mai prea colectează. Direcția silvică, nu știu, au taxe, au anumite cote pe pădurari care trebuie să le facă propriu, prin mijloacele lor. Nu au... colaborare cu noi, nu ne-au făcut nicio ofertă. Am discutat doar cu primăria Voineasa, pentru că cea mai mare aglomerație de culegători este în zona Obârșii Alotrului și intenționăm măcar să le facem pentru început un spațiu comun, un spațiu delimitat cu dotările necesare pentru a putea supraveghea această activitate. Adică să aveți grijă să nu se facă, dacă se colectează, să nu se facă rău sau să colectați dumneavoastră, că nu am să putem colecta și noi și chiar dacă mai vin și alți colectori, dar să se facă în cadrul legal cu respectarea... În condiții igienice și așa cum trebuie. Da, și cu respectarea normelor PSI, pentru că pădurea aceea întotdeauna a fost expusă incendiilor prin numărul mare de culegători care... mergeau peste tot, făceau, prindeau focuri, țigări și puteau să dea foc la pădure. Chiar am avut cazuri anul trecut, anul ăsta nu. Dar anul trecut am avut cazuri în care... Dar chiar s-a avut incendiu. Am avut incendiu în care a trebuit să ne ducem să intervenim și să participăm la stingerea lui. Era pe terenul nostru, trebuia să facem acest lucru. Ce lucruri mai aveți acum? Mai faceți ceva acolo în zonă? În Obârșii Alotrului, în momentul de față, suntem doar pe lucrări de cadastrare, pentru că nu avem cadastrat și intabulată suprafața și nu putem face nici închirieri, nici să ne facem vreo construcție proprie, pentru că nu avem aceste lucrări făcute. După care, din primăvară, se pot face și închirieri și chiar construcții proprii. Avem și banii necesari. Da? După câte știu, la adunarea generală din primăvară, parcă atunci a avut loc, da, membrii asociației chiar au votat că sunt de acord cu închirierea de terenuri, așa mi-amintesc eu, și v-au mandatat să închiriați terenuri pentru zona turistică. Am închiriat, dar... V-au mandatat, așa da, este, nu? Da, dar... Pentru antreprenori în turism. Nu s-a putut face contracte de cu închiriere pe termen lung sau superficie, pentru că nu, baza de date a noastră nefiind terenurile intabulate, nu se puteau emite autorizații de construcție. Iar o parte din teren încă mai este în litigiu cu, pentru un contract de superficie cu domnul Iepure Gheorghe Doru, care luase peste 10 hectare în Obârșii Alotrului prin superficie pe 99 de ani cu un imens preț de 30 de bani pe metru pătrat. Da, sunt convinsă că telespectatorii care urmăresc subiectul, cei din Crasna, cunosc și povestea asta de la dumneavoastră și de la noi și aș vrea să vă întreb în ce stadiu este sunt acele procese. Acele contracte de superficie erau 3 la număr, încheiate chipurile în 2008 și unul în 2009. Două dintre ele le-am anulat în instanțe la Târgu Jiu, pentru că nu a mers mai departe, domnul Iepure nu a mai făcut recurs la Curtea de Apel, iar cel de-al treilea, unde era interesul cel mai mare și unde deja făcuse alte contracte, subcontractase acele terenuri către diverse persoane, este la Curtea de Apel suspendat pentru o cercetare penală la un proces verbal al Consiliului de Administrație din 2009.
Trebuie să precizez pentru telespectatorii noștri că domnul Gheorghe Doru Epure este angajat al ITRSV Vâlcea. Mai este? Este inspector la ITRSV Râmnicu Vâlcea. Și în același timp, de-a lungul anilor, am stat de vorbă cu dumnealui și a spus că indiferent ce facem și ce vrem să scriem și să spunem la televizor, dânsul nu vrea să-și prezinte un punct de vedere, a dat un răspuns pe viitor, așa că nu l-am mai deranjat cu întrebările noastre. Dar există documente care arată că acele contracte există. Sunt există contractele. Procese în lucru, deci nu spunem nimic decât ceea ce este oficial mai trebuie și scris ceva, pe hârtie. Ceva spus, ceea ce poate multă lume nu știe. Nevasta domnului Iepure Gheorghe Doru este vara din frați cu fostul președinte al obștiei, Mituțoiu Dorin. Da, asta nu este o dovadă de fraudă. Nu, n-am zis că ar fi fraudă. Am înțeles. Dar a fost o facilitare probabil de a se putea încheia aceste contracte. Haideți să nu facem asemenea acuzații pentru că nu avem probe. Gradul că de rudenie? S-au făcut facilitări. Gradul de rudenie nu este o vină. Bun, da. Să continuăm. Aveți alegeri, aveți adunare generală în ianuarie? Sau mergeți direct atunci când se fac alegerile? Cum veți proceda? Prin statut, în luna ianuarie s-a hotărât să țină o adunare generală ordinară, dar această adunare generală, la această adunare generală nu se poate prezenta situația financiară să se ceară descărcare de gestiune, să se facă proiectul de buget pentru noul an, pentru că este imediat, prea aproape de finalul anului și nu sunt terminate exercițiul bugetar pentru anul 2000. De ce l-ați stabilit în ianuarie? Așa a fost stabilit prin statut. Noi am revenit printr-o hotărâre a adunării generale care spunea că nu mai e obligatorie, dar se va ține această adunare generală cu titlul informativ pentru a informa membrii asociației și pentru a le comunica eventual realizările, pentru că realizările se cunosc, chiar dacă anul financiar nu se încheie, realizările se cunosc și pentru a-i convoca sau motiva pentru a se prezenta la ședința următoare, care va fi probabil peste 3 luni, prin luna aprilie, când se poate face descărcarea când de gestiune. Când este și bilanțul făcut și când se poate lua o decizie pentru anul următor. Iar alegerile când trebuie să aibă loc? Ca să fie prin 3 ani exact prin de la statut, ultimele alegeri? Prin statut nu spune că alegerile se țin la printr-o adunare generală ordinară sau extraordinară, spun că mandatul unui Consiliu de Administrație este de 3 ani de zile. Ora al nostru începând la 1 iunie 2011, probabil la 31 mai va expira. Oricum noi ne pregătim până atunci să facem alegeri, să organizăm așa cum trebuie. Aș vrea să vă întreb dacă s-a mai încercat organizarea de alegeri în afara termenului. Pentru că la ultima adunare generală chiar au fost membrii ai obștei nemulțumiți de activitatea dumneavoastră, care spuneau când au mers la microfon să vorbească oamenilor, trebuie să hotărâm ce facem, să vedem dacă îi mai ținem, să vedem dacă poate chiar acum vom face alegeri. S-au făcut astfel de inițiative de atunci și până acum de a se încerca organizarea de alegeri? De când a spus dumneavoastră la ultima adunare generală din luna aprilie, nu s-a mai 2013, făcut 2013, da? Nu s-a mai făcut astfel de adunări generale. A mai fost în octombrie 2012 o încercare din partea fermierilor care au contracte de arendă și pe care noi i-am acționat în instanță pentru anularea acestor contracte. Au încercat să organizeze alegeri? Au încercat să organizeze o adunare generală în care vreau să fac alegeri, dar era nestatutară. În această adunare generală erau printre organizatori, era și membrii din fostul Consiliu de Administrație care sunt cercetați penal în anumite dosare și oamenii care au venit la ședință, oricum nu le-au acordat girul, ședința nu s-a putut desfășura. Eu am fost amendat de poliție pentru că nu trebuia să conduc ședința, deși prin statut eu sunt cel îndreptățit și obligat să conduc o adunare generală. Și de ce v-au amendat, că nu înțeleg?
Ați vrut să conduceți și n-ați fost lăsat? N-am fost lăsat sau... și am fost amendat de poliție. Ați fost recalcitrant. Dar există o înregistrare video care în momentul de față este și la dosarul civil de la instanță. Am solicitat o copie și când va veni această copie chiar o să vă pun la dispoziție să vedeți cât de recalcitrant am fost în momentul respectiv. Da. Aș vrea să vă întreb în legătură cu acest statut al dumneavoastră, pentru că statutul în orice asociație este cum ar veni cartea de căpătâi după care se conduce orice asociație, dar care în același timp trebuie să respecte legea. Însă știu că se poate scrie în diverse feluri, depinde cine l-a scris și, mă rog, ce interes a avut atunci, dacă a avut un interes comun al membrilor obștei sau a avut un interes, știu eu, personal. Dar la ultima adunare generală s-a decis schimbarea, modificarea statutului și aș vrea să vă întreb, pe lângă celelalte probleme care aș vrea să le discutăm, care trebuie schimbate, care apar din cauza formei statutului, aș vrea să vă întreb dacă la dumneavoastră în statut, nu m-am uitat în ultimul timp pe el, cred că l-am văzut totuși cândva, dacă este precizat faptul că o adunare generală trebuie convocată de conducerea Consiliului de Administrație. De ce? Pentru că niciodată nu va veni Consiliul de Administrație prezent să accepte o adunare de alegeri ca să fie schimbată atunci când nu vine termenul. Cum e la dumneavoastră? Și să discutăm și celelalte puncte din statut pe care vreți să le schimbați. Prin statut, adunările generale sunt convocate de Consiliul de Administrație la cererea, din proprie inițiativă, la cererea 100 de membri care vin cu o cerere scrisă cu nume și date de identificare sau la cererea Comisiei de Cenzuri. Bun, și când s-a încercat acea adunare generală care spuneți dumneavoastră că nu era statutară, au făcut acea cerere? Au făcut această cerere. Noi le-am răspuns că prioritar, oricum acea adunare generală nu poate fi statutară și prioritar nu era schimbarea Consiliului de Administrație, pentru că erau foarte multe alte probleme care trebuiau rezolvate. Era normal ca dumneavoastră să nu fiți de acord să fiți schimbat sau schimbați, dar le-ați aprobat să se țină adunarea generală? Nu s-a aprobat ținerea acestei adunări generale, iar următorul pas pe care trebuia să-l facă trebuia să, în instanță, obligația de a face, să ne oblige să respectăm cererea celor 100 de oameni. Dar erau 100 de oameni? Erau peste 100 de oameni, 120, dar problema e că cererea către noi avea pe ordinea de zi un singur punct, iar când au afișat anunțul de convocare au trecut două puncte pe ordinea de zi. Deci totul trebuie respectat după statut literă cu literă, pentru că altfel instanța nu validează. Puteau să afișeze statutul anunțul de convocare dacă nu ați făcut dumneavoastră convocarea? Aveau dreptul? Nu, noi suntem cei care suntem, deci noi. Consiliul de Administrație are obligația să facă acest lucru. Deci dacă 100 de membri cer legal, corect, o ședință, o adunare generală, dar acea adunare generală nu poate să aibă ca motiv doar schimbarea Consiliului de Administrație fără a se face o analiză a activității acelui Consiliu de Administrație, pentru că e ușor să dai cu piatra în cineva, dar să nu știi de ce ai dat. Întâi trebuie să analizezi activitatea, dar acei oameni care cereau erau fermieri, membri ai fostului Consiliu de Administrație, rude, prieteni, alții necunoscători care s-au lăsat influențați și au semnat, dar la ședință n-au fost decât 20-30 de inși. 20-30 de oameni nu pot să decidă pentru 1000 de oameni. Care sunt punctele care vreți să le schimbați în statut? Acest statut făcut în anul 2000 nu respectă legile proprietății private, în sensul că s-a făcut statutul, s-a reînființat această asociație, aceste obști, pe baza unor tabele în care oamenii sunt de acord să-și ia cote egale din ce au avut. Deci, indiferent cât a avut de mult sau de puțin o persoană în 48, în momentul de față erau cote egale. Cote egale fiind, de fapt, cei din 48 având acele cote egale, dar era o clauză, un articol în statut care spunea că la împlinirea vârstei de 18 ani
orice fiu al membrilor obștei, dacă se căsătorește, devine membru al obștei cu drepturi depline. Deci dacă unul are, iar, 10 copii, automat, da, prinde 10 și, cote egale cu ceilalți care nu au decât un copil. Dar eu, care eram o singură persoană, să zicem, din dreptul meu mi se lua în fiecare an pentru că se tot înmulțeau membrii ai obștei. Ceea ce nu este, această formă de statut nu respectă în niciun fel legile proprietății. Iar tendința oamenilor este de a se trece la cotele părți, exact cum sunt și celelalte obști în zonă, și nu numai în zonă, în toată țara, lucru pe care suntem obligați să-l facem pentru că asta ni s-a cerut în adunarea generală. Am făcut demersurile necesare, s-a făcut un model de statut, dar încă nu s-a trecut mai departe la etapele următoare de a se înregistra la judecătorie. Aveți mandat din partea adunării generale să mergeți la judecătorie cu noua formă, la notariat, judecătorie, toate celelalte? De fapt, nu se schimbă statutul. Nu, se adaptează legislației. Doar atât. Deci da. Nu se modifică niciun articol, doar se adaptează conform legilor în vigoare. Pentru că în momentul de față noi funcționăm probabil pe lângă lege. După câte știu, la adunarea generală a fost unul dintre puncte și s-a votat. Și s-a votat, da. Adaptarea statutului. Deci înseamnă că aveți mandat să-l adaptați, nu? Avem mandat să-l adaptăm. Se va face probabil până la 31 decembrie. E în lucru în momentul de față. După care trebuie să-l aduceți la cunoștința adunării generale, probabil în acea adunare generală informativă, ca să vadă forma finală. Probabil atunci va fi convocată adunarea generală cu acest capitol, acest subiect pe ordinea de zi. Unul dintre subiecte, bănuiesc că sunt mai multe. Da, probabil vor fi și mai multe, vor mai fi și surprize plăcute pentru membrii obștii, dar toate la timpul potrivit. Ce ar mai fi de spus? Ce vedeți dumneavoastră că trebuie făcut în momentul ăsta? Ce trebuie să știe membrii dumneavoastră din asociație? Informații importante pentru ei și care, până la urmă, odată că trebuie informații, ținând cont că sunt membrii acestei asociații, și a doua că trebuie să știu eu să știe și ei ce au de făcut sau ce aveți dumneavoastră membrii de făcut. Membrii asociației să nu uite că în afară de drepturi au și obligații și cea mai mare obligație pe care o au este aceea de a-și cunoaște statutul și de a-și urmări interesele pe care le au. Pentru că dacă sunt nepăsători și nu interesează ce se întâmplă cu bunurile, cu averea lor, se ajunge din nou la situația din 2008-2011. Da, dar ei v-au ales pe dumneavoastră să le reprezentați interesele. Până în momentul de față, zic că m-am achitat, eu știu, cu seriozitate de acest subiect și de datoriile asumate. Dacă nu o făceam și, deși am fost curtat de anumiți colaboratori ai Consiliului de Administrație din 2008-2011. Să ce? Să continuăm afacerile așa cum au fost, că se poate, că își asumă răspunderea, dar n-am făcut-o și asta probabil mi-a atras necazurile care le-am avut după aceea. Haideți să spuneți telespectatorilor, ce necazuri ați avut? Cel mai mare e că mi-au pus foc la locuință, mi-au incendiat locuința în noaptea de marți după Paști 2013. 17. În zi de Paști? În zi de Paști, la ora 2:30. Erați în casă? Eram în casă. Cu familia? Cu copiii și cu tatăl meu, că doar noi suntem această familie. Și norocul a fost că taică mi-a ieșit prin curte, că dacă nu, poate le se îndeplinea scopul și nu mai ieșea niciunul din casă între timp. Acum, dumneavoastră, faceți o afirmație că vi s-a pus foc la casă. Nu. Avem și probe în sensul ăsta? Asta s-a constatat și de către poliție la momentul respectiv. Numai că nu s-a demonstrat cine anume a pus foc. Bun. Dar cum s-a demonstrat că s-a pus foc? Pentru că s-a verificat instalații electrice de jur împrejur, nu era nicio problemă. Nu existau focuri la momentul respectiv deschise. Tocmai unde se făcea foc la mine a rămas intact, acolo nu a fost nicio
problemă, iar ca să ardă toată locuința cu anexă care avea 50 de metri lungime atașată locuinței toate odată, prea greu de închipuit că puteau să ardă într-o oră în timp 50 de metri liniari cu asemenea intensitate. După câte știu, atunci când s-a întâmplat, au fost mai multe declarații și din partea dumneavoastră către toată presa și atunci spuneați, și bănuiesc că vă susțineți această declarație, dar vreau să mă asigur de asta, declarați dumneavoastră atunci că ați fost prevenit, ca să nu zic amenințat, adică prevenit că urmează să vi se întâmple ceva rău. Sau amenințat direct? Care a fost nuanța? Un membru al obștei m-a sunat la telefon să care să-mi spună ceva, dar nu poate să-mi spună prin telefon. M-am dus acasă și mi-a spus că la un par de țuică un om din sat i-ar fi recunoscut că a fost contactat de anumite persoane care sunt fermieri cu contracte de arendă în litigiu cu noi. Nu toți bănuiesc, o parte dintre ei, ca să nu se gândească acum toți cei care au contracte de arendă că este acuzație directă împotriva lor. Da, că trei persoane l-au contactat, i-au oferit o sumă de bani pentru a găsi pe cineva să-mi pună foc sau să-mi pună el personal și să-și ia, să mai primească o diferență de bani. Deși nu am dat atât de mare importanță, dar vă spun că o săptămână și ceva am făcut de pază prin pod cu taică meu, cu băiatul cel mare, după care am zis că nu se poate să pună cine să fie cineva în stare să pună foc. În acest timp a început să apară incendii la adăposturile de animale ale fermierilor care erau prin plai, conace, cum le zic ei, chiar la oameni care aveau litigii, fermieri care aveau litigii cu noi. Au ars în două duminici diferite, sâmbătă, noaptea. Înainte de a arde la dumneavoastră? Da, a fost o strategie. Au ars în două locuri, patru conace. La unele am fost și eu sesizat de cineva, de un băiat din sat, la telefon, că arde pădurea în două locuri. Când am ajuns la fața locului, am văzut al doilea incendiu, deci de la distanță nu se vedea oricum. Dar astea sunt aspecte pe care le-am sesizat și poliției și dacă mai fac cercetări sau au făcut sau n-au făcut, nu știu. Persoana care a afirmat că a fost, mă rog, solicitată să devină piroman, a recunoscut la poliție? Știți, cumva? Acea persoană a fost luată de la domiciliu de poliție în dimineața respectivă. Prima declarație a recunoscut exact ce a spus acelui om din satul Radoș. După care la nici două ore revine cu declarația și spune că a fost o invenție a lui, că nu-și dă seama cum a putut să spună așa ceva, iar după aceea mai dă o declarație contradictorie și cu celelalte două. Da. Suntem la finalul ediției de astăzi a emisiunii Viața Gorjului, așa că o să continuăm poate cu altă ocazie odiseea asta prin care are loc la dumneavoastră în localitate și pe suprafața administrată de asociație. Vreau să vă spun că mie mi-ar fi teamă să mă ocup de așa ceva. Mi-ar fi teamă să mi se dea foc și că sunteți destul de curajos ca să continuați. Ar fi și motive, pentru că am mai fost și la telefon, amenințat și pe stradă și cu mașina. Și direct, nu numai din aceste informații venite de la în depășire persoană. Fiind, depășeam pe unul din fermieri, a intrat cu mașina peste mine, obligându-mă să mă retrag cât mai mult pe margine, dar trebuie să facem față la toate și să fim optimiști. Da, după câte știam eu, oamenii de la munte sunt oameni molcom, calmi și la locul lor. Din păcate, la Crazna se pare că puterea banului e mai mare decât stilul de viață al omului. Eu vă mulțumesc pentru prezență în studioul nostru și vă doresc dumneavoastră și colegilor dumneavoastră să fiți la fel de puternici și să nu vă lăsați intimidați dacă într-adevăr există intimidări, pentru că aici nu avem, eu cel puțin nu am probat că s-a întâmplat. Mulțumim pentru încurajări și pentru sfaturi, mulțumim pentru invitație, mulțumesc personal pentru invitație și vă invităm de acum încolo să fiți tot alături de noi, să urmăriți pas cu pas și ce facem ca să se vadă, să fie transparența aceea de care am vorbit până acum.
Mulțumim, dragi telespectatori, la revedere!